Vedeți voi câtă muncă este și bătaie de cap și cu containerele astea? Nu poți să zici că la început unul care mai e și începător în ale condusului și în ale limbii italiene și în mai multe chestii, să vii să faci containere. Și revenind din nou la șoferie, că deci despre asta este acest vlog astăzi. Până la urmă mi-am luat o reginea. După 2-3 luni de zile, 5 luni, 6 luni a prins un pic de experiență și pleacă. Și atunci o să ai reproșuri. Ai văzut, ai zis că cunoștința ta sau fratele tău sau cine este a zis că e serios, că stă, că nu știu ce, uite acum a învățat și a plecat. Că așa se întâmplă, oamenii mai sunt și parșivi. Îi aduci și zice, nu, că eu stau, că e bine, că îmi place, că o să învăț aici și o să mă stabilesc aici. Și sunt, îi aduci și după 3, 5, 6 luni de zile când se simte un pic bazat sau pleacă urechea la unul și la altul că a câștigă 100 de euro în partea cealaltă mai mult. Bună dimineața și bine ați venit la un nou video pe canalul de YouTube Români în Italia. Bună dimineața, dragi șoferi, bună dimineața, dragi abonați ai canalului de YouTube Români în Italia. După cum vedeți, sunt la muncă, sunt la pupitrul meu și în acest video, bineînțeles că este vorba plus minus despre muncă și despre cei ce vor să devină șoferi sau sunt deja cu permisul în mână, sunt la început, începători, fără experiență și caută ceva mai bun pentru ei sau să se mute din România sau o firmă mai bună, să zicem așa. Depinde fiecare ce își dorește. Fac acest video pentru că primesc foarte multe mesaje pe Instagram. Nu mă deranjează, sub nicio formă, să nu înțelegeți greșit, nu mă deranjează. Dar vreau să dezbatem un pic aceste mesaje pentru că deja toată lumea, ca să spunem așa pe șleau, vrea să ia totul de gata așa și să lucreze ce lucrează altul, să câștige ce câștigă altul, să obțină ce obține altul, care altul poate și-a clădit un drum de ani de zile, 3, 5, 7, 8, 10, 20 de ani de zile. Acestea fiind spuse, dacă îți place ceea ce o să auzi aici în acest video sau îți place de figura mea, pune și tu un like, abonează-te la canal pentru că este totul gratis, nu costă nimic și nu ai nici nimic de pierdut, doar de câștigat. Până a începe dezbaterea subiectului, vreau să vă spun că sunt la o încărcare aici la o firmă care încarc ceva mașinării și sunt mai exact în localitatea, de fapt lângă localitatea Lugo, chiar lângă terminalul Lugo. Șoferii care sunt aici în Italia cunosc, chiar și cei care fac comunitate, cred că au avut legătură cu această zonă. În fine, este ora, ce oră este? 8:40 dimineața, am plecat la 6 de acasă, de la Fiorențola, am venit până aici 2 ore și jumătate până la Lugo. Sperăm să ne încarce repede, mai am un coleg acolo care a încărcat și așteaptă documentele. Sper să termin cât mai repede, că după aceea o să trebuiască acest container să fie dus la portul de la Spezia. Și datorită faptului că aici o să am ceva timp de așteptare, avem timp să dezbatem și acest subiect a acelor oameni, că nu vreau să nu-i jignesc, nici ei nu vin cu răutate, adică le fac fără să-și dea seama, care vor totul cât mai repede și totul de-a gata să... Da, deci primesc mesaje pe Instagram de genul am luat permisul, vreau să lucrez în Italia, vreau și eu la containere, vreau și eu o firmă bună, vreau să fac și eu ceea ce faci tu și multe mesaje și interpretări sau vreau o firmă bună din Italia. Deci, oameni dragi, v-am mai explicat și în alte clipuri. Nu se poate ca tu să iei permisul astăzi de profesionist și mâine să poți să vii în Italia și să lucrezi tu ce lucrez eu. Pentru că nu ai cum. Totul să pleacă pe cale ierarhică. Va trebui să-ți găsești o firmă care în primul rând acceptă începători. În al doilea rând să te accepte că nu cunoști limba țării respective, fie ea Italia, fie ea Germania, Spania, etc. În al treilea rând, gândește-te că trebuie să găsești și firma respectivă care, până a te așeza tu aici să lucrezi, tu o să ai pretenția ca orice om să mergi acasă la 2 luni, la 3 luni, la 4 luni, 2 săptămâni, 3 săptămâni să-ți vizitezi familia. Asta până în momentul când o să-ți găsești o chirie pentru cei care vor să se mute.
până o să te așezi aici. Deci drumul este foarte lung, ca să înțelegeți, dar nu imposibil, nu mă înțelegeți greșit, nu este imposibil. Și am ales să fac acest video, să vă explic așa mai pe înțeles, că prin mesaje să vă scriu, eu vă dau răspunsuri, nu mă deranjează, dar prin video vă explic mai exact. Și în al patrulea rând, trebuie să vă înarmați cu mulți nervi, multă tărie, pentru că veți întâmpina multe lucruri diferite de ceea ce vă propuneți voi și de ceea ce vă așteptați voi să găsiți pe aici. Totul o să fie total diferit, o să întâlniți piedici, o să întâlniți probleme, o să întâlniți nervi și multe inconveniente, ca să le spun așa. Sfatul meu: nu mă luați ca director, nu mă luați ca Mafalda, nu mă luați ca tot știutorul. Vă spun și eu din ce văd și eu pe stradă, vă spun și eu din poveștile colegilor, oamenilor care i-am întâlnit, prin ce au trecut, ce au întâmpinat. Vă spun din experiența mea, nu mare experiență, vă spun din experiența prin care am trecut eu, prin situația mea. Sfatul meu este în felul următor: căutați o firmă care acceptă începători. Chiar dacă vă face la început, pentru o perioadă de 3, 6 luni, un an de zile, un contract chiar românesc, că așa se mai poartă pe aici prin Italia. Lucrezi în Italia, la firmă italiană, dar contractul tău de muncă este românesc. Căutați o firmă care vă face un contract de sub orice formă, că este românesc, că este italian, că va trebui să acceptați multe la început, foarte multe. Nu vă luați după cei care spun că e ușor, Nu! Ascultați ce vă spun eu aici. Mergeți la o firmă unde veți sta 5-6, un an de zile pe camion, unde veți căpăta experiență, unde acolo veți face școala vieții, ca să spun așa, mai pe șleau. De exemplu, altceva, nu fugiți de comunitate, pentru că comunitatea nu este pușcărie. Eu am făcut 2 ani de zile de comunitate și chiar a fost grea la început, dar nu regret nicio secundă, pentru că am învățat Europa, am învățat să mă descurc în lume, am învățat aproape orice țară din Europa care la orice moment, mâine, poimâine, peste un an, dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva și în Italia nu mai merge, dacă se mai aude o bârâi ceva, lucrează în spate acolo unde încarcă. Dacă, Doamne ferește, mâine nu mai merge în Italia, eu pot să plec în orice țară mâine, pentru că nu am frică. Adică nu am frică din ce cauză? Pentru că am trecut prin ele, plus minus cunosc țările, le cunosc legile din trafic cât de cât, mai cunosc și o parte din marile orașe, adică nu vă aduce decât avantaje comunitatea. Puteți să alegeți o firmă nu neapărat din Italia, să zicem că dorința voastră este să vă stabiliți în Italia. Puteți să alegeți și o firmă care face comunitate și atunci, făcând comunitate, treci prin toate țările, Spania, Italia, Germania, Danemarca, Belgia. Îți aduce un foarte mare avantaj, pentru că ușor înveți 3 vorbe din italiană, 3 din spaniolă și după un an de zile, cum să zic eu, îți îmbunătățești vocabularul tău în Europa. Deci sfaturile astea care vi le dau, nu le luați ca o laudă, vi le dau pentru că așa este parcursul, așa veți trece prin ele. Și atunci, după un an de zile, să zicem, de comunitate, vedeți care este situația în Italia, care este în Spania, care este în Germania, că poate va trage o altă țară dacă le vedeți. Nu neapărat din auzite. Dar important este să plecați de undeva, că este mai greu, mai ușor, mai dificil, cu probleme, bani mai puțini, bani mai mulți. Trebuie să plecați de undeva. Asta e important. Nu vă gândiți că o să plecați la nivelul meu sau la nivelul altui coleg care este de 20 de ani aici. Eu sunt doar de 6 ani. Alți oameni, alți șoferi sunt de 10, 15, 20, 30 de ani și au clădit un drum și au făcut. Voi vedeți la noi că stăm relaxați, ne facem treaba la muncă, acasă, ne plimbăm, ne întoarcem, ne facem viața ca și cum am trăit în România, pentru că am trecut de perioada aia. Și perioada aia, ca să înțelegeți voi, nu o să fie la nesfârșit, o să fie cam un an de zile de acomodare, de așezare, până învățați un pic limba, până învățați șoferie, până, nu știu, ca să zic așa, mai vocabularul ăsta mai în jargoane așa, până vă școliți un pic, până aia, cam un an de zile o să fie un pic mai dur, așa, un pic mai durișor.
Dar, încă o dată mă repet, nimic imposibil. Și ca să spun așa, după anul acela de chin, să zicem că e chin și așa, o să vină și părțile bune. O să învățați un pic limba, o să vă schimbați firma. Prin ăla o să găsiți o firmă mai bună, o firmă mai bine plătitoare. Dar treptat, toate acestea treptat. Am primit mesaje de genul: la tine la firmă nu angajează la containere, nu are nevoie, dar abia am luat permisul, sunt începător. Să știți că o firmă serioasă sau o firmă mică, cum este la mine unde lucrez eu, de 30 de camioane, niciodată nu o să primească începător, numai doar, să zicem, prin recomandare, adică eu să aduc pe fratele meu sau pe vărul meu sau pe cumnatul meu sau ceva de genul. Și atunci, gen, se aduc cu oamenii și îi primesc ca și o obligație, gen un pic de răspundere aș avea și eu dacă persoana respectivă care o aduc nu este serioasă, nu se ține de treabă sau după 2-3 luni de zile, 5 luni, 6 luni a prins un pic de experiență și pleacă. Și atunci o să ai reproșuri, ai văzut, ai zis că cunoștința ta sau fratele tău sau cine este a zis că e serios, că stă, că nu știu ce, uite acum a învățat și a plecat. Că așa se întâmplă, oamenii mai sunt și parșivi. Îi aduci și zice, nu, că eu stau, că e bine, că îmi place, că o să învăț aici și o să mă stabilesc aici și îi aduci și după 3, 5, 6 luni de zile când se simte un pic bazat sau pleacă urechea la unul și la altul că a câștigă 100 de euro în partea cealaltă mai mult, cu toate că sigur o să fie și munca mai mare, pleacă și atunci o să ai reproșuri tot timpul în spate, că ai văzut, ai adus și a plecat și n-ai garantat pentru el că face, că drege. Cam asta este situația. Și de-aia oamenii nu-și mai bagă pielea în saramură, mai ales pentru necunoscuți, cum îmi scriu mie pe Instagram. V-am spus, nu mă deranjează, dar eu nu pot să-mi bag pielea în saramură pentru nimeni. Și mă repet, firma noastră este foarte mică și tot timpul are camioanele ocupate, 30 de camioane. Dar căutați firme mari care au 200, 300, 500 de camioane, v-am spus, chiar și contract de România, acceptați orice contract pentru o lună, 2, 3, până vă simțiți voi cât de cât bazați ca să puteți să plecați la drum. Îmi cer scuze dacă se înțelege greșit, nu este o critică, nu este un video de deranjare, un mesaj de deranjare. Dacă pot să ajut sau dacă pot să dau un sfat, aș fi cel mai fericit om după pământ, pentru că eu n-am primit chestiile astea și tot ce auzeam eu era, da, se caută șofer, da, o să fie banii care, da, nu-i problemă că așa. Nu, realitatea este alta, este aia care v-am spus-o eu. Aveți de îndurat, așa că luați-vă inima în dinți și orice ar fi, trebuie să aveți un pic de sânge în voi și tupeu și o să reușiți. Nimic imposibil, dar drumul este lung. Nu-l luați direct că vreau și eu să fac ca George la containere. George are 6-7 ani de zile, 8 ani de zile de chin în spate ca să ajungă până la nivelul să fie cât de cât liniștit. Iar acum, dacă sfaturile mele ți-au fost de folos și crezi că îți vor folosi pe parcursul vieții, pune un like și abonează-te la canal. În altă ordine de idei, căldurile ne-au zăpăcit aici, caniculele. De vreo 2-3 săptămâni avem numai 39, 38, 40 de grade. Astăzi este mai bine, după cum se vede, mai înorat, sunt 29 de grade. Parcă se respiră mai bine un alt aer, se trăiește mai bine. Într-un final am și plecat, după cum vedeți, m-am pus în mișcare. Au terminat băieții de încărcat, este ora 10:35 și mergem către portul de la Speția. Avem undeva la vreo 300 și ceva de kilometri de făcut. Sper să ajung în 4 ore și jumătate să mă încadrez, să nu mai am nevoie de pauză. Asta ca să-mi termin treaba mai repede, nu de alta, că aș fi eu foarte harnic să mă agitare. Așa, pentru altcineva mă agit pentru mine, ca să-mi termin treaba cât mai repede, să ajung acasă sau să mă opresc unde mă opresc seara, dacă nu ajung acasă, cât mai repede. Și revenind din nou la șoferie, că deci despre asta este acest vlog astăzi, vreau să vă mai relatez o chestie, că camioanele pe Italia, mai mult de 50%, și nu exagerez, sunt manuale, așa că
trebuie să vă așteptați la mult mai multe inconveniente când sunteți la început, vorbesc. Că după orice om se obișnuiește, înțelegeți? Nu e că e ceva imposibil, dar eu vă spun ca să știți la ce să vă așteptați. Față de un camion automat care este mult mai confortabil, cele manuale sunt mai neconfortabile, ca să zic așa. Când mergi pe național, prin giratorii, prin rotunde, la intersecții, sunt mai puțin comode și atunci și ăsta e un inconvenient, ca să-i spun așa. Și aparte multe altele care pe parcurs, ce mi le amintesc, vi le fac aici cunoscute, ca să știți la ce vă așteptați. Nu mă luați ca hater, v-am mai spus, eu doar vă arăt realitatea, nu mă ascund după degete cum fac alții. Imediat intrăm și în autostrada 1 către Bologna, noi venim de către Ravenna după Racord. Dar după cum se vede, se cam merge mai încet așa, dar nu știu de ce, pentru că nu e sensul către mare, dar cred că se mai întorc și turiștii de la mare de data asta. Sau poate este vreun accident, cine știe. Care este situația? Vom vedea imediat despre ce este vorba. Dar se vede coadă bine în față. Nu știm exact ce va fi, dar ne va ține un pic pe loc și asta nu este bine pentru noi. Dar, cum vorbeam mai devreme, nici n-am terminat vorba că au și apărut neprevăzutele. Înțelegeți voi? Asta este riscul meseriei. Și dacă vorbesc mai tare, încerc să vorbesc, să astup zgomotele care le scoate camionul, pentru că nu este un camion chiar așa confortabil și atunci trebuie să fac eu în așa fel ca să acopăr celelalte sunete care le scoate el, vâjituri și ce mai se aude pe aici. Văd că s-a dat drumul un pic, mergem cu 80 la oră, dar totuși este foarte aglomerat. Nu știu dacă se prinde exact cum trebuie pe cameră, dar voi vedeți ce este pe ambele sensuri și pe 3 benzi pe sens, da? De 6 benzi dus întors, sunt full de mașini, camioane, turisme, uitați-vă și voi. Mama mie! Și am trecut și de la câmpie la zona de munte. Suntem pe A15, coborâm, cum am spus, către Speția. Mai avem vreo 30 de kilometri, am făcut o mare parte din drum. S-a făcut și ora 1 și 20 și eu încă n-am mâncat nimic, dar mai avem un pic până la un autogrill, vreo 10 km. Nu ăsta care vine acum, pentru că nu este autogrill, este altă companie, Sarni, și eu am ce am cu autogrillul, pentru că am o aplicație și câștig un 20% reducere la ceea ce cumpăr. Și bineînțeles că acolo mă voi orienta să servesc și eu un sandwich, ceva așa rapid, să vedem ce găsesc. După care ne vom continua condusul încă vreo 20 de minute, o să ajungem la port, să bag containerul care l-am încărcat în port și să vedem ce îmi vor da de lucru pentru mâine, pentru că încă nu mi-au dat nimic de știre, nu mi-au dat de lucru. Da, așa este, trebuie să stai un pic și în suspans până primești după amiaza ce ai de făcut pentru a doua zi. Destul de aglomerată și partea asta de autostrada A15 către Speția, datorită faptului că duce către mare, nu? Dar nu ca în partea cealaltă acolo, dar am scăpat bine și acolo, nu ne-am oprit deloc așa ca să stăm cu minutele în loc. S-a mers așa cu 20, 40, 60 la oră, dar s-a mers și a fost mai aglomerat până la Modena, după s-a mai eliberat. Dar oricum, o zi bună astăzi de condus, adică nu am întâmpinat mari probleme. În sfârșit a venit și autogrillul de care vă ziceam. L-ați mai văzut voi care sunteți mai vechi pe canal în videouri, că aici ne oprim mereu ori cu camionul, ori de câte ori mergem la mare, dar să vedem dacă găsesc loc de parcare, că e cam aglomerat, după cum se vede. E și poliția în fața acolo, bine, n-avem noi treabă cu ei, dar ca idee, nu știu dacă o să găsesc loc de parcare, să vedem. Poate prin noroc.
chiar 2, chiar 3 locuri de parcare. Oho, stăm bine. Stăm bine, bine. Deci până la urmă mi-am luat o Reginella, se numește. Și este o focaccia cu mortadela, stracciatella și cu pistachio. Să vedem cât este de bună. Că de obicei nu am rustichela. Este tot un fel de focaccia, numai că avea prosciutto cotto, porchetta și cu mozzarella. Asta este cu stracciatella și cu mortadela. E bună. Prețul normal era 7,90 € și cu aplicația care o avem noi transportatorii am plătit 6,30 €, deci ne-a plătit 1,60 €. Bun și așa, decât deloc. Hai să am poftă. Mănânc și după ne punem la drum din nou. Să vă arăt un pic din turiști. Olanda acolo, Olanda aici, ce mișto e T4 ăsta, California Freestyle, frumos. Belgia în fața acolo și lista continuă, Germania, Austria și... Cam toată Europa, v-am mai spus, e strânsă în Italia. Aici în față este clasa plimbătoare, adică turiștii, și aici în spate clasa muncitoare, adică noi, oamenii străzilor. Ia să vedem, astăzi mai este șoferul aici la Speția în casa de plată sau... Bineînțeles că nu mai este șoferul, dar este o aglomerație de mamă, nu te vezi bine ce aglomerat este. Hai de capul nostru cu lucrările astea pe timp de vară, când e turismul în toi în Italia. Știți care e problema? Problema mare e că aici nu se lucrează de noapte. La drumuri nu vor oamenii să lucreze de noapte. Ei lucrează numai de zi, de dimineața de la 7 până seara la 7, după care pauză. Nu e ca la noi în România. La noi în România ați văzut cum e. Se lucrează și de noapte și de zi, în schimburi. Ce faci, frate? Vrei să dai înapoi în mine aici? Ce vrei să faci? Nici el nu știe de capul lui. Da, bine, bagă-te în dreapta ca ai să te duci unde? Ăsta s-a încurcat aici. Italia, țara nimănui, nici nu ai voie să faci mașalier. Dacă te-ai băgat greșit, suni acolo, este un buton care suni la urgență și îți răspunde cineva. Este un apel de urgență și spui despre ce este vorba. N-ai voie să faci mașalier, cum au făcut ceilalți. Dar, în fine, pentru că duba asta după stânga, dacă o vedeți, a intrat aici și nu are telepas și a blocat tot. Trebuia să se ducă în dreapta, pe unde sunt cu bilete, să plătești cu bani sau cu cardul. Aici, pe partea de telepas, nu poți să plătești nici cu bani, nici cu cardul, doar pur și simplu dacă ai telepas. Da. E un calvar, după cum vedeți voi acolo. Măcel total, tată, măcel. Tampez documentele și mergem imediat să facem actele, dar e o nebunie aici la port de nedescris, e dezastru. Ca în fiecare zi nu mai ajung locuri de parcare, aglomerații. Mamă, ce e la Sportele acolo, cred că sunt peste 30-40 de persoane. De obicei când sunt 30-40 să stă cam o oră până îți faci documentele, până prenotezi să bagi în port. Ăsta e cel mai mare casino al meu, portul ăsta. Da, deci e un dezastru. M-am uitat acum pe monitor. Hey! Ce faci? Să trăiești? Nu ne-am mai văzut de când avem 2 luni de când ne-am. Ce faci? Care-i treaba? Hai că tocmai ce vreau să vă spun că mai aveam 42 de persoane până ajungeam rândul meu să mă programez. Și ați văzut și voi, m-am întâlnit cu Nea Victor, un coleg de aici de la o altă firmă, care, Nea Victore, te salut toată stima. Acum mă duc să beau o cafea. Mai am 29 de persoane până mă cheamă și am timp să beau și o cafea repede. Și după care băgăm și containerul în port, să scăpăm de ăsta și să-l luăm pentru mâine. Ca de fiecare dată, ba nu e spediționerul bun, ba nu este tranzitario, ba nu este nu știu ce, trebuie să aștept să trimită din nou mail, confirmă și așa mai departe. Dacă nu te doare capul cu portul ăsta. Deci am stat 46 de minute, mi-a venit rândul
Și mi-a zis că nu e bun spediționerul, trebuie să trimită de la dispatcher confirma cu spediționerul exact. Da, ca în Italia. Am scăpat de la prenotat de la sportele de acolo, de la oficiu, o oră. Bine că aici n-am decât 2 camioane au fost în fața mea. Că și la gate aici de obicei se face de stai și aici câte o jumătate de oră, o oră până ajunge aici în față. Se face pe 3 rânduri, 4 rânduri coloana aici. E dezastru. Gata, ne-am pus și la poziție, așteptăm să descărcăm aici. Descărcăm la poziția asta și tot de la poziția asta câteva numere mai încolo, mai exact 20, o să și luăm containerul. Ăsta îl lăsăm aici. Să plece unde vrea el, eu știu unde ajunge, nici nu m-am uitat pe documente. Mai exact în San Antonio, California, dacă nu greșesc, ceva de genul ajunge containerul ăsta care îl descarc acum. Și oficial am făcut și ultimul control la container, dacă este containerul corect care l-am luat din port și sper să nu ne oprească la finanțe la control aici, că este pe dreapta. Așa trebuie să ne oprim de fiecare dată la stop. Ne controlează pe cameră la numărul de container și dacă îi se pare ceva suspect sau e cu dedicație, atunci trebuie să ne-l desfacă, să controleze, să bla bla bla. Pierdere de timp, dar uite că s-a ridicat bariera și să te salvați! Mergem acasă, ora 4:10, la 6 suntem acăsică. Plecați de dimineață de la 6. 12 ore, o zi bună astăzi, o zi bună! Tocmai ce ne anunță că mai avem aici pe lucrări până în casa de plată, ați văzut și când am venit coadă, așa că mai întârziem încă 7-8-10 minute. Asta e treaba la șoferie, n-ai ce face. Mâine am o descărcare la Reggio Emilia, la ora 9, după care prima dată trebuie să și descarc, care durează undeva la 3-4 ore descărcare. După care trebuie să duc containerul gol în terminal la Rubiera. De acolo iau un alt container gol, o altă companie, și merg să-l încarc undeva în zona de Ravenna, dacă nu greșesc, unde am fost și astăzi, dar nu la aceeași firmă, undeva în aceea zonă, ca să spunem așa. Am ajuns și la coada respectivă, sau bușon, sau ștau, sau cum vreți să mai spuneți voi prin toate limbile astea, că nu mai mi-aduc eu aminte cum se mai numește, dar nu e chiar așa mare, undeva la 5-600 de metri, scăpăm repede de aici și ne punem la drum întins să mergem acasă. Da, după norii care a fost, a burnițat un pic, a anunțat azi ceva temporal, adică green din vijelie, ceva de genul, dar văd că am trecut cu bine și ziua de astăzi nu a fost nimic. Mai am câțiva kilometri să ajung la garaj să parchez camionul și merg acasă. Așa că reamintesc de discuția de la începutul vlogului, sper să nu vă supărați pe mine, dar ăsta este adevărul, tot ce am vorbit acolo. Dacă voi vreți să plecați urechea la alte bazaconii și la varianta mai ușoară, să zicem așa, aplicați-o, dar o să treceți tot prin cele spuse de mine. Așa că pune un like, abonează-te la canal, pentru că aici învățăm lucruri împreună, lucruri bune, vedem locuri noi împreună, adică nimic de pierdut, totul este gratis, socializăm doar. Așa că până la următorul video, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!